strada Romancierilor, scrie stație, dar acolo mai departe intersecție cu strada Târgu Neamț, în drumul Taberei. Cu 10 metri în fața intersecției, oprit autospecial asta de evacuat gunoiul, fix lângă ocolul, ghereta de colectare selectivă a deșeurilor, și am crezut că are vreo treabă, că a venit să ridice gunoiul. Dar n-are cum, pentru că ăștia evacuează gunoiul nesortat și sper că nu-l amestecă cu cel sortat. Dar uite că staționează fără semnalul acela luminos de avertizare. A închis accesul și ieșirea din parcare pentru vreo 3 mașini cel puțin. Și stă. Și creează pericole în trafic, pentru că de acolo, din strada ce e Târgu Neamț, ies mașini. Astea care vin de aici, de pe drumul Taberei, nu le văd. Mașini, bicicliști. Nu le văd prea bine și ar putea să facă accident. De asta e interzis staționarea în intersecție. Aproape de intersecție. Dar lor văd că nu prea le pasă. Au o treabă. A luat câteva pungi de plastic. Și până la urmă pleacă. Sper. La grămadă. Pentru asta sortăm noi gunoiul. Că ei se-l arunce după aceea la grămadă. Nebănuite scăile gunoierilor. Și văd că mașina nu se închide ermetic, e tanș. Și miroase în urma ei și picură, văd. Și gunoiul ăsta, lichidul ăsta infect, se transformă în plaf, în praf și urcă direct în plămânii, în nasul nostru. Standard de calitate din sectorul 6 București. Serviciu urban. Și stă și obturează. Și creează situații de accident. Nu-și vine să ne lămurim. Observat că-s filmat și s-a mobilizat. No. Serviciu urban de pericol public. Complotul gunoierilor. Ceva puneau la cale. Și le-am încurcat ședința de la intersecție. Ei poate au când, că-ți plătiți din bani publici să stea sau să fac ceva. Dar eu nu mai am.
Am stat 5 minute, v-am arătat situația. Va ajunge. Mai documentați și voi. Nu merg că n-au oprit circulația pe stradă, cum fac pe podul Grant. Un sens de circulație e oprit și lucrează un muncitor sau doi. De vreo jumătate de an. Ha, stai că a pornit și lumina, vei. Stai că și-a adus aminte că trebuie să respecte regulile. Wow! Ei adună frunzele. Gata, e secret de stat. Închis e tanș. Na, dar ei n-au nicio vină. Mafia-i de vină, străinii-s de vină, Iohannis, migranții, Europa, Rusia, extraterestri-s de vină. Ei n-au nicio vină. Sunt oameni simpli.